Pe 7 iulie 1943, la ora 5:12 dimineața, sergentul major Ivan Sukhorukov a privit cum 37 de tancuri sovietice T-34 s-au împotmolit în noroi sub focul tancurilor germane Tiger. În următoarele 40 de minute, 128 de oameni aveau să fie uciși, alții 92 aveau să fie răniți. Toate acestea pentru că șinelele alunecau pe lutul ud după ploaia din noapte. Dar 17 zile mai târziu, același mecanic îi va face pe echipajele tancurilor germane să creadă că tancurile sovietice au învățat să zboare. Soluția sa a costat materiale de 467 de ruble. A salvat 340 de vieți într-o singură bătălie. Totul a început când Sukhorukov se uita la o potcoavă uzată lângă un atelier de reparații și și-a amintit cum tatăl său obișnuia să potcovească cai în munții Ural în timpul iernii. Tatăl său a sudat țepi mici pe potcoave pentru a le împiedica să alunece pe gheață. Sukhorukov s-a gândit: ce-ar fi dacă am face la fel și cu un tank? Germanii credeau că tancul T-34 nu se putea deplasa cu o viteză mai mare de 20 de km pe oră pe teren noroios. Serviciile lor de informații au raportat exact acest lucru. Comandanții lor au planificat operațiunile în consecință. Dar pe 24 iulie, când a început o ploaie torențială și câmpul s-a transformat într-o mlaștină, 18 tancuri sovietice au năvălit spre pozițiile germane cu 42 de km pe oră. Tigrii germani sunt blocați. T-34 cu colțuri sudate, număruri. În seara acelei zile, un grup de tancuri germane format din 54 de vehicule era înconjurat. 197 de echipaje de tancuri germane s-au predat, restul au fost uciși sau au fugit pe jos, abandonându-și vehiculele. Totul se datorează unor bucăți de oțel de 4 cm sudate la un unghi de 45 de grade față de șină. Dar înainte ca această decizie să salveze vieți, Sukhorukov va trebui să-l convingă pe comandantul batalionului că nu e nebun. Va trebui să-și dovedească cauza pe câmpul de luptă, sub focul focului, și va trebui să-și vadă camarazii murind în timp ce comanda decide dacă să asculte sau nu un simplu mecanic. Aceasta este povestea despre cum observația unui om a schimbat tactica războiului cu tancuri în bătălia de la Kursk. Este vorba despre cum o soluție simplă s-a dovedit mai eficientă decât ingineria complexă și despre cum, uneori, cele mai importante descoperiri nu sunt făcute de generali sau proiectanți, ci de cei care simt metalul, murdăria și războiul cu propriile mâini în fiecare zi. Sergentul major Ivan Petrovici Sukhorukov avea 32 de ani. Se născuse în Nijni Tagil, fiul unui fierar, și crescuse înconjurat de nicovale, ciocane și metal topit. Tatăl său l-a învățat nu doar să lovească fierul, ci să-l înțeleagă, să simtă când metalul este gata să capete forma dorită, să audă după sunet dacă sudura se desfășoară corect, să vadă după culoarea căldurii dacă piesa va rezista la sarcină. Înainte de război, Sukhorukov a lucrat timp de 12 ani la Ural Vagon Zavod din Nijni Tagil, aceeași fabrică care producea tancuri T-34 din 1940. A început ca mecanic simplu, apoi a devenit mecanic senior în atelierul de asamblare. Sukhorukov cunoștea fiecare componentă a tancului T-34. Nu o știa din desene și instrucțiuni, ci cu propriile mâini. Asambla singur tancurile, instala motoarele, regla șasiul și testa mecanismele de traversare ale turelei. Când a început războiul, Sukhorukov nu a fost înrolat imediat. A beneficiat de o suspendare a serviciului ca specialist valoros la o uzină de apărare, dar, în martie 1942, s-a prezentat personal la biroul de înregistrare și înrolare militară. Fratele său mai mic, Alexei, murise lângă Moscova în decembrie 1941, comandând un pluton de tancuri. Sukhorukov voia să lupte. Biroul de înregistrare și înrolare militară l-a repartizat în corpul de tancuri. Având în vedere experiența sa, nu avea altă opțiune. În
iulie 1943, Suhorukov lucra ca mecanic superior într-o companie de reparații și restaurare a corpului al 5-lea Gardă de Tancuri. Compania sa era staționată la 10 km de linia frontului, lângă orașul Prohorovka. În fiecare zi soseau vehicule avariate, cu blindaj perforat, șenile sparte și motoare defecte. Suhorukov și oamenii săi lucrau 18 ore pe zi, repunând tancurile în funcțiune. În 5 luni petrecute pe front, Suhorukov a restaurat 73 de tancuri, unele de mai multe ori. A identificat vehiculele după numerele lor, le-a memorat echipajele și cunoștea istoricul fiecărei avarii din luptă. Tancul numărul 214 a fost perforat de 2 ori de tunurile antitank germane. Suhorukov l-a reparat de ambele ori și l-a trimis înapoi în luptă. Tancul numărul 302 a pierdut o șenilă din cauza unei Panzerfaust. Suhorukov a înlocuit 14 dintre ele peste noapte. Tancul numărul 198 a suferit o lovitură de șrapnel la radiator. Suhorukov a găsit un radiator de camion și l-a transformat într-un tank în 7 ore. Suhorukov era metodic și răbdător. Nu țipa la subordonații săi și nu îi grăbea. Explica, demonstra și preda. Compania sa era formată din 23 de oameni, mecanici, sudori și montatori. Majoritatea aveau sub 25 de ani. Jumătate nu ținuseră niciodată un aparat de sudură înainte de război. Suhorukov i-a învățat așa cum făcuse și tatăl său, prin înțelegere, nu prin ordine. Însă Suhorukov avea o trăsătură care îl diferenția de alți mecanici. El observa tipare. Unde alții vedeau aleatoriu, Suhorukov vedea un sistem. Dacă 3 tancuri într-o săptămână se întorceau cu aceeași problemă, el căuta o cauză comună. Dacă echipajele se plângeau de aceeași problemă, el nu o ignora, o nota, o analiza și reflecta. Și tocmai această trăsătură, atenția la detalii, capacitatea de a vedea ce era ascuns de ceilalți, l-a condus la o descoperire care avea să schimbe cursul bătăliei. Suhorukov nu a căutat niciodată gloria. Nu a visat la medalii sau promovări. Pur și simplu își dorea ca tancurile să se întoarcă de la luptă întregi, ca echipajele să supraviețuiască, ca mecanismele să funcționeze așa cum ar trebui. Avea o fotografie cu soția sa Maria și cu fiica sa Katia. Fata avea 8 ani când a plecat pe front. Fotografia era păstrată în buzunarul de la piept al tunicii sale, înfășurată într-o cârpă unsă cu ulei, ca să nu se deterioreze. În fiecare seară, înainte de culcare, Suhorukov o scotea și o privea câteva minute. Apoi o înfășura la loc cu grijă și o punea lângă inimă. Scria acasă în fiecare săptămână. Scrisori scurte, despre vreme, ce mânca la prânz, despre camarazii lui. Niciun cuvânt despre război, despre moarte, despre ce văzuse. Maria răspundea cu scrisori lungi despre Katia, cum se descurca fata la școală, cum ajuta prin casă, cum îl aștepta pe tatăl ei. Suhorukov ținea aceste scrisori în același buzunar, lângă fotografie. Pentru Suhorukov, războiul nu era o abstracțiune, nu era o ideologie sau o strategie, erau oameni concreți, tanchiști pe care îi cunoștea pe nume, locotenentul Morozov, care îi mulțumea întotdeauna pentru reparații, sergentul Kalinin, care glumea că jumătate din tancul său era deja alcătuit din peticele lui Suhorukov, locotenentul junior Sokolov, care i-a arătat fotografii cu fiul său. Băiatul avea aceeași vârstă cu fiica lui Suhorukov. Și când acești oameni nu s-au întors din luptă, Suhorukov a simțit-o ca pe o înfrângere personală, ca și cum ar fi eșuat, ca și cum ar fi trecut cu vederea ceva ce ar fi putut salva. Pe 1 iulie 1943 a început bătălia de la Kursk. Germanii au atacat atât din nord cât și din sud, încercând să încercuiască forțele sovietice la proeminența Kursk. Luptele cu tancurile făceau ravagii zilnic. Compania de reparație a lui Suhorukov a lucrat non-stop. Până în seara zilei de 5 iulie, compania primise 13 tancuri avariate. Până în dimineața zilei de 6 iulie, alte 18. Până în seara zilei de 6, 22.
Unele puteau fi reparate în câteva ore, altele necesitau zile întregi de muncă, iar unele erau ireparabile, urmau doar să fie demontate pentru piese de schimb. Dar Suhorukov a observat un model ciudat. Multe tancuri au sosit fără nicio pagubă de luptă. Blindajul era intact, motorul funcționa, armamentul era în stare bună. Dar tancul nu putea lupta, pentru că nu se putea mișca prin noroi. În seara zilei de 6 iulie a căzut o ploaie torențială. Ploaia a durat 3 ore. Până la căderea nopții, câmpul se transformase într-o mlaștină. Iar în dimineața zilei de 7 iulie a început ofensiva. Tancurile sovietice urmau să atace pozițiile germane din apropierea satului Iacovlevo. Ofensiva a eșuat. 37 de tancuri T-34 au lansat un atac la ora 5 dimineața. După 200 de metri, primele vehicule au început să alunece. Șenilele lor au alunecat pe lutul ud, incapabile să găsească aderență. Tancurile au pierdut viteza. Unele s-au oprit complet, șenilele lor învârtindu-se în gol, săpând din ce în ce mai adânc. Tunurile antitank germane au deschis focul de la poziții la 800 de metri distanță. Tancurile staționare erau ținte perfecte. Primul T-34 a luat foc la 5 și 17 minute, al doilea la 5 și 19 minute, al treilea, al patrulea, al cincelea. Comandantul batalionului a ordonat retragerea. Dar retragerea era aproape la fel de dificilă ca înaintarea. Tancurile se mișcau încet și greu, derapând cu fiecare metru. Artileria germană continua să tragă. Până la ora 6 dimineața, 11 tancuri ardeau. 128 de oameni fuseseră uciși, 92 erau răniți. Și tancurile germane Tiger, aflate în defensivă, nici măcar nu s-au mișcat. Nu era nevoie. Suhorukov nu a văzut bătălia în sine, dar a văzut rezultatele. La ora 10 dimineața, primele vehicule avariate au fost aduse la compania de reparații. Tancul numărul 219 avea o gaură în lateral. Tancul numărul 314 avea șasiul distrus. Tancul numărul 178 avea turela spulberată de o lovitură directă. Toate echipajele au spus aceeași poveste. Noroi. Șenile alunecau. Imposibil de mișcat. Imposibil de manevrat. Erau ca niște ținte legate între ele. Șenilele se învârt, dar tancul stă nemișcat, a spus locotenentul Morozov, comandantul tancului numărul 219. Avea capul bandajat, sângele se prelingea prin bandaje. E ca pe gheață. Accelerez la maximum, motorul urlă, iar tancul se târăște cu 1 metru pe minut. Și germanii trag. Țintesc și trag calm. Morozov a supraviețuit doar pentru că tancul său era parcat pe margine. Când un obuz a pătruns lateral, șoferul a reușit să întoarcă vehiculul și să se strecoare afară din pericol. Operatorul radio a fost ucis. Încărcătorul și-a pierdut un braț. Nici măcar nu am putut să ne eschivăm, a continuat Morozov. Îl vezi pe german pe cale să tragă, vezi țeava îndreptată spre tine și nu poți face nimic. Pentru că tancul nu răspunde. Șenilele alunecă. Suhorukov ascultă în tăcere. Examină gaura din lateral. O lovitură clară. Un obuz de 75 de milimetri intrat la un unghi de 90 de grade. Asta însemna că tancul era aproape nemișcat. Dacă s-ar fi mișcat, unghiul ar fi fost diferit. Alte 14 tancuri au sosit pe 8 iulie. 21 pe 9. Aproape toate aveau aceeași problemă. Echipajele s-au plâns că nu se pot deplasa pe teren ud. Suhorukov a verificat șinelele. Uzura era normală, legăturile erau intacte și bolțurile erau la locul lor. Mecanic, totul era în regulă, dar tracțiunea era insuficientă.
T-34 a fost proiectat pentru manevrabilitate rapidă. Blindajul său este mai subțire decât cel al tancurilor germane Tiger și Panther. Tunul său este mai slab, dar este mai rapid, mai manevrabil și poate fi produs în cantități mari. Întreaga tactică a forțelor de tancuri sovietice a fost construită pe viteză și manevrabilitate, apropiere rapidă, atac din flanc și evadare din foc. Dar pe teren umed, T-34 și-a pierdut principalul avantaj. A devenit lent și stângaci. Iar un T-34 lent împotriva unui Tiger german este o condamnare la moarte. Pe 10 iulie, Suhorukov a văzut tancul numărul 192. Acesta aparținea locotenentului junior Sokolov, același care i arătase fotografiile cu fiul său. Tancul fusese remorcat cu un tractor. Întreaga secțiune frontală era sfâșiată, turela era smulsă, interiorul era carbonizat. Sokolov și tot echipajul său au murit. 5 oameni. Suhorukov stătea lângă vehiculul avariat privind șinele. Acestea erau acoperite de lut uscat. Pământul se îndesase între șine și roțile drumului. Șenile erau aproape netede din cauza lutului. Și-a amintit cuvintele lui Morozov, ca pe gheață. Într-adevăr, șenilele late, acoperite de lut alunecos, funcționau aproape ca gheața pe terenul ud. Suprafața de contact era mare, dar aderența era minimă. Tancul zdrobea noroiul, făcându-l și mai alunecos, iar șenilele se învârteau în zadar. Tancurile germane cântăreau mai mult. Tigerul cântărea 57 de tone față de cele 28 de tone ale lui T-34. S-ar părea că un tank mai greu s-ar bloca mai mult, dar Tigerul avea șenile mai late și o bandă de rulare mai agresivă. Presiunea la sol era distribuită diferit și, paradoxal, tancurile germane mai grele se descurcau uneori mai bine în noroi decât tancurile T-34 mai ușoare. Până la mijlocul lunii iulie, numărul pierderilor devenise îngrozitor. În 10 zile de lupte, Corpul 5 tancuri gardă a pierdut 42 de tancuri T-34. 16 dintre ele au ars, incapabile să ajungă nici măcar la pozițiile germane, rămânând blocate în noroi sub focul artileriei antitank. 327 de oameni au murit. Suhorukov cunoștea mulți. Locotenentul Morozov a supraviețuit primei bătălii, dar a murit în a treia, pe 11 iulie. Tancul său a rămas blocat într-un crater de obuze plin de apă. Echipajul a încercat să scape pe jos. O mitralieră germană i-a doborât pe toți la 50 de metri de tank. Sergentul Kalinin, același care glumea despre petice, a ars de viu într-un tank pe 12 iulie. Vehiculul său a fost lovit în raftul de muniție. Explozia a sfâșiat tancul din interior. Locotenentul junior Bereskin, în vârstă de 23 de ani din Tula, a servit timp de 4 luni. A fost ucis pe 13 iulie când tancul său derapând nu a putut scăpa de un tun de asalt german. 3 obuze au fost trase de la o distanță de 400 de metri. Echipajul nici măcar nu a avut timp să tragă. În fiecare seară, Suhorukov nota în caietul său numerele tancurilor care nu se întorseseră. Lângă fiecare număr erau numele echipajului. Până pe 15 iulie, caietul conținea 73 de nume. A înțeles că era război, că oamenii mureau, că tancurile ardeau. Era inevitabil. Dar a înțeles și că mulți au murit nu pentru că germanii erau mai puternici sau mai inteligenți. Au murit pentru că noroiul împiedica tancurile să se miște. Și aceasta era o problemă care putea fi rezolvată. Ploua pe 16 iulie 1943. O ploaie fină, urâtă, care transforma totul în noroi. Suhorukov stătea singur în atelierul de reparații, un cort mare de pânză întins între 2 camioane. Era ora 9 seara. Oamenii lui dormeau. Fusese o zi dificilă. 8 tancuri erau în reparații, 2 aveau nevoie de înlocuirea motoarelor. Suhorukov nu putea dormi.
În fața lui, pe masa de lucru, se afla o șină T34. O șină standard din oțel, lungă de 40 de centimetri, lată de 12 centimetri și cântărind 19 kg. O suprafață plană cu două ochiuri pentru conectarea la șinele adiacente, fără proeminențe, fără dinți, nimic care să sape în pământ. Suhorukov și-a trecut mâna peste suprafața pistei. Netedă, prea netedă. Când o astfel de suprafață se acoperă cu lut, devine alunecoasă ca gheața. Și-a amintit cuvintele mecanicului șofer din tancul numărul 207 care sosise în această dimineață. Accelerați, turațiile cresc, iar rezervorul se învârte pur și simplu. Șenilele se învârt ca o anvelopă pe gheață și nu ai ce face. Pur și simplu stai acolo și aștepți ca proiectilul să aterizeze. Gheață. Noroi ca gheața. Suhorukov s-a ridicat și a ieșit din cort. Ploaia se întețise. A mers printre rândurile de tancuri avariate, siluete întunecate în noapte. A ajuns la tancul numărul 302. S-a ghemuit lângă șină și a trecut mâna de-a lungul șinei. Alunecos. Argila a înfundat fiecare crăpătură. Suprafața este complet netedă. A încercat să-și imagineze ce se întâmplă când o astfel de șină încearcă să miște un tank de 28 de tone prin argilă umedă. Șina apasă pe pământ. Pământul se întinde, șina alunecă. Nu există tracțiune. Avem nevoie de ceva care să muște pământul, ceva ascuțit, ceva care să nu lase șina să alunece. Suhorukov s-a întors la atelier. S-a așezat pe o ladă și și-a aprins o țigară. Gândurile i s-au întors la copilărie, la fierăria tatălui său din Nijni Tagil. Este iarna anului 1923. Suhorukov are 11 ani. Tatăl său potcovește un cal aparținând negustorului Semionov. Suhorukov ține piciorul calului în timp ce tatăl său lucrează. O potcoavă tipică este o placă semicirculară de oțel, dar tatăl său ia niște țepi mici de oțel, fiecare lung de 2 cm, și îi sudează pe potcoavă. 4 țepi per potcoavă. "De ce, tată?" întreabă micul Ivan. "Ca să nu alunece pe gheață," răspunde tatăl. "Calul este greu cărând o povară. Drumurile sunt înghețate iarna. Fără crampoane ar cădea, dar crampoanele mușcă în gheață și țin." Negustorul Semionov ia calul și îl plătește pe tatăl său. O săptămână mai târziu se întoarce. "Saveli Petrovici, ești un maestru. Calul merge acum pe gheață ca și cum ar fi uscat. Potcovește-l și pe al doilea, la fel." Suhorukov și-a stins țigara. S-a ridicat și s-a îndreptat spre masa de lucru. "Țepi pe o potcoavă. Țepi pe o șină." A ridicat șina, a întors-o și a examinat-o. Ceva putea fi sudat pe suprafața care atinge pământul. Ceva care să muște pământul și să împiedice șina să alunece. Dar ce anume? Țeapa este prea mică. Tancul cântărește 28 de tone, iar presiunea pe fiecare șină este enormă. O țeapă mică s-ar îndoi sau s-ar rupe pur și simplu. Avem nevoie de ceva puternic, masiv, dar nu prea greu. Excesul de greutate pe șine va crește sarcina asupra motorului. Suhorukov a aruncat o privire prin atelier. Într-un colț zăcea o grămadă de fier vechi, resturi de tablă, bucăți de șine, piese vechi. Privirea i-a căzut pe bucăți mici de cornier. Cornierul avea 40 pe 40 de milimetri, cu o grosime a peretelui de 4 milimetri, oțel rezistent de bună calitate. A luat o bucată și a așezat-o lângă șină. Dacă sudați un astfel de colț pe șină, sudați la un unghi cu marginea în jos, veți obține ceva de genul unei pane. Când șina apasă pe sol, marginea colțului se va afunda în pământ. Solul va rezista,
iar această rezistență va crea tracțiune. Suhorukov simți cum îi se accelerează pulsul. A luat un creion și o foaie de hârtie. A început să deseneze o șină, vedere laterală, o piesă de colț sudată la un unghi de 45 de grade pe suprafața șinei. Când șina se mișcă, piesa de colț se înfige în pământ cu muchia sa ascuțită. Se înfige și creează rezistență. Cu cât presiunea în rezervor este mai mare, cu atât colțul pătrunde mai adânc în sol, cu atât aderența este mai puternică. Asta ar putea funcționa. Suhorukov se uită la ceas. Erau 23 de ore și 40 de minute. Ar trebui să doarmă. Tancurile urmau să vină din nou mâine și avea de lucru. Dar nu putea dormi. Ideea îl cuprinsese complet. A mărit luminozitatea lămpii cu cherosen și a scos aparatul de sudură. A găsit o bucată potrivită de fontă unghiulară, lungă de aproximativ 4 cm, într-o grămadă de fier vechi. A curățat-o cu o perie de sârmă. Am așezat șina pe masa de lucru. A marcat punctul de sudură, chiar în mijloc, cu colțul la un unghi de 45 de grade față de suprafața șinei. Am pornit aparatul de sudură. Mi-am pus ochelari de protecție, am ridicat electrodul. Prima cusătură. Un arc electric strălucitor a luminat atelierul. Mirosul de metal fierbinte și ozon. Suhorukov a mișcat electrodul încet, cu grijă. O cusătură netedă, fără goluri. Apoi, a doua cusătură, pe cealaltă parte a colțului. După 5 minute, colțul a fost sudat strâns. Suhorukov a oprit aparatul de sudură și a scos ochelarii. A examinat rezultatul. Colțul stătea strâns. Marginea cobora în jos la un unghi de 45 de grade. Suhorukov a încercat să miște colțul, dar acesta nu s-a clintit. Ferm. A luat-o pe șina cu colțul sudat și a ieșit din atelier. Ploaia aproape se oprise. Pământul era ud și alunecos. Suhorukov a scăpat șina pe jos, a călcat pe ea și a încercat să o miște. Camionul a alunecat prin noroi. Apoi a întors șina astfel încât colțul să fie jos și a călcat din nou pe ea. A încercat să o miște cu piciorul. Camionul s-a afundat în pământ și nu s-a clintit. Suhorukov simți cum ceva se strânge în interiorul lui de emoție. Funcționează. Cu o greutate de 90 de kilograme, fierul unghiular ținea șina la locul ei. Dar dacă șina cântărea 28 de tone, ferul unghiular s-ar înfige atât de adânc în pământ încât ar crea o tracțiune puternică. S-a întors la atelier, s-a uitat la șenila standard a unui tank T-34, 90 de șenile pe șină, 2 șenile pe tank, 180 de șenile în total. Dacă sudați un colț la fiecare șină, 180 de colțuri per rezervor. Fiecare colț cântărește aproximativ 200 de grame de metal, un total de 36 de kilograme de greutate suplimentară per rezervor. Aceasta este neglijabilă în comparație cu greutatea rezervorului. Dar cât va dura? Fiecare colț trebuie tăiat, curățat și sudat. Dacă un colț durează 10 minute, atunci 180 de colțuri durează 1800 de minute, 30 de ore. Dacă lucrezi cu un partener, 15 ore. Un rezervor poate fi convertit într-o singură noapte. Suhorukov și-a aprins o altă țigară. Gândurile îi năvăleau, erau febrile. Trebuie să dovedești că funcționează. Nu poți pur și simplu să te duci la comandantul tău și să-i spui: am descoperit cum să îmbunătățesc tancurile. Comandanții au auzit sute de astfel de propuneri. Majoritatea au fost inutile. Ai nevoie de dovezi. Trebuie să reproiectăm un tank, să-l testăm, să ne arătăm rezultatele. Suhorukov a părăsit atelierul
și s-a îndreptat spre rândurile de tancuri care așteptau reparații. A găsit tancul numărul 207, același al cărui șofer se plânsese în acea dimineață că aluneca șenilele. Tancul era aproape funcțional. O mică adâncitură în blindaj, câteva zgârieturi, nimic grav. Era programat să fie repus în funcțiune poimâine. Mașina perfectă pentru experimentare. Suhorukov s-a întors la atelier. L-a trezit pe adjunctul său, sergentul major Gromov. Vasili, ridică-te, spuse el încet. Gromov a deschis ochii și s-a ridicat înșezut. Ce s-a întâmplat, tovarășe sergent major? Am nevoie de ajutorul tău. Am o idee. Poate fi o nebunie, poate fi genială, dar trebuie să încerc. Gromov se ridică și își trase cizmele. Ascult. Suhorukov i-a arătat o șină cu o piesă de colț sudată. I-a explicat ideea. Gromov a ascultat în tăcere, apoi a luat șina și a întors-o în mâini. Înțeleg, spuse el încet. Colțul mușcă pământul creând tracțiune, ca niște dinți. Are sens. Trebuie să reconstruim tancul numărul 207, a spus Suhorukov. Toate cele 180 de șine, în seara asta. Gromov s-a uitat la ceas. E miezul nopții. Mai sunt 6 ore până în zori. Nu vom reuși împreună. Să mai trezim 4. Lucrăm în 3 perechi. 2 oameni taie și curăță colțurile, 2 oameni scot șinele din rezervor, 2 oameni sudează. Pe banda transportoare. Gromov dădu din cap. Putem încerca. Dar dacă nu funcționează, vom pierde pur și simplu noaptea. Și dacă funcționează, a spus Suhorukov încet, vom salva vieți. Gromov i-a întins mâna. Să începem. Au trezit încă 4 mecanici, caporalul Komarov și soldații Zaitsev, Petrov și Sitnikov. Tineri, toți sub 23 de ani. Suhorukov le-a explicat planul, le-a arătat calea ferată cu colțul sudat. Poate părea ciudat, a spus el, dar vă rog să aveți încredere în mine. Am lucrat în fabrica unde sunt fabricate aceste tancuri. Știu cum funcționează și știu că poate funcționa. Komarov a luat-o pe șină și a examinat sudura. Cusătura e rezistentă, a spus el. Colțul nu se va rupe. Dar cum va ajuta asta tancul? Va crește tracțiunea, a explicat Suhorukov. Tancul nu va mai aluneca în noroi. Se va putea deplasa cu viteză maximă. Zaitsev a întrebat. Și germanii nu s-au gândit la asta înainte? Tancurile germane sunt mai grele, șenilele lor sunt mai late, iar benzile de rulare sunt diferite, a răspuns Suhorukov. Acest lucru nu este la fel de important pentru ele, dar T-34-ul nostru este ușor și rapid. Trebuie să-și folosească viteza și în noroi își pierde viteza, așa că vom rezolva asta. Petrov, cel mai tânăr, în vârstă de 19 ani, a spus: Tovarășe sergent major, sunt gata să lucrez toată noaptea dacă asta îi va ajuta pe băieții noștri. Ceilalți au dat din cap. Suhorukov le-a împărțit în 3 perechi. Komarov și Zaitsev au început să taie colțurile cu opolizor unghiular, bucăți de 4 cm, apoi le-a curățat cu o perie de sârmă. Gromov și Petrov au început să scoată șinele din tancul numărul 207, o treabă grea și murdară. Suhorukov și Sitnikov au început să sudeze colțurile pe șine. Lucrau în tăcere, repede, metodic. Scânteile de sudură luminau noaptea. Mirosul de metal ars se amesteca cu parfumul ploii și al pământului umed. Primele 10 piese au durat o oră. Prea lent. Suhorukov a accelerat. L-a învățat pe Sitnikov cum să țină corect pista ca să nu piardă timpul la reinstalarea ei. Komarov și Zaitsev au perfecționat ritmul de tăiere. Unul taie, celălalt curăță, apoi schimbă ritmul.
Gromov și Petrov au scos prima pistă și au început cu a doua. Până la ora 2 dimineața, 30 de camioane erau gata. Până la ora 3:57. Până la ora 4, 92. Îi dureau brațele, îi lăcrimau ochii de la scânteile de sudură, îi dureau spatele de la aplecarea constantă, dar nimeni nu se plângea. Lucrau în tăcere, cu perseverență. Până la ora 5 dimineața, 134 de camioane erau gata. Până la ora 6, toți 180. Se ivea de ziua. O zor cenușie se strecura printre nori. Ploaia se oprise. Gromov și Petrov au început să reinstaleze șinele recondiționate pe tancul numărul 207. A durat încă 2 ore. La ora 8 dimineața pe 17 iulie, tancul numărul 207 era pregătit. Era un T-34 obișnuit, nu diferit de oricare altul, dar pe fiecare șină ieșea în afară un cornier scurt de oțel, sudat la un unghi de 45 de grade. Suhorukov a înconjurat tancul. A verificat sudurile de pe mai multe șine. Erau strânse. Colțurile erau fixate ferm. Oamenii lui stăteau în apropiere, obosiți, murdari, dar cu curiozitate în ochi. "Ce facem acum, tovarășe sergent major?" a întrebat Gromov. "Acum trebuie să-l testăm," a spus Suhorukov. Suhorukov l-a găsit pe mecanicul șofer al tancului numărul 207, caporalul Kovalev. Kovalev era un șofer experimentat, servise în forțele de tancuri de la începutul războiului și trecuse prin Stalingrad. Avea 27 de ani, era din Voronej, era puternic, tăcut și de încredere. "Tovarășe caporal, am nevoie de ajutorul dumneavoastră," a spus Suhorukov. "Da, tovarășe sergent superior. Tancul tău este gata, dar i-am făcut niște modificări. Trebuie să testăm cum funcționează." Kovalev a devenit precaut. "Ce se schimbă?" Suhorukov i-a arătat șinele cu colțuri sudate și i-a explicat ideea. Kovalev s-a ghemuit, a examinat șinele și și-a trecut mâna peste colțuri. "N-am mai văzut niciodată așa ceva," a spus el. "E invenția ta?" "Un experiment," l-a corectat Suhorukov. "S-ar putea să funcționeze, s-ar putea să nu. Dar dacă funcționează, tancul tău nu va mai aluneca în noroi." Kovalev se ridică în picioare. "Ieri am rămas blocați în noroi sub foc. Am pierdut 2 tancuri din plutonul nostru. Dacă trupele voastre pot ajuta la evitarea acestui lucru, sunt dispus să încerc." "Trebuie să conducem pe teren ud," a spus Suhorukov. "Unde se blochează de obicei un tank? Testați viteza și manevrabilitatea." "Știu un loc bun," a spus Kovalev. "La 1 kilometru de aici, dincolo de zona împădurită, un câmp. A plouat ieri, acum e o mlaștină acolo." Au pornit tancul. Motorul V2 a vuit aruncând un nor de fum negru. Kovalev a preluat comenzile. Suhorukov s-a urcat în turelă împreună cu Gromov. Urmau să observe performanța tancului. Tancul se mișca. Șenilele bubuiau. Suhorukov asculta. Sunetul se schimbase puțin. Devenise mai ascuțit. Colțurile tancului pocneau pe pământ. Au ajuns la zona împădurită, au trecut cu mașina printre copaci și au ieșit într-un câmp deschis. Câmpul era într-adevăr ud. Ploaia de peste noapte îl transformase într-o mizerie de noroi și apă. Solul era normal, pământ negru, dar după ploaie era lipicios, alunecos și greu. "Aici s-a blocat ieri un tank de la a doua companie," a spus Kovalev, arătând spre o groapă în noroi. "Tractorului i-a luat 2 ore să-l scoată." "Încearcă să conduci până aici," a spus Suhorukov, cu viteză medie. Kovalev a îndreptat tancul către o zonă lipicioasă. A dat benzină, tancul a pornit înainte. Șenilele s-au afundat în noroi, dar nu au alunecat.
Colțurile au mușcat pământul, agățându-l, ținându-l. Tancul s-a mișcat lin și cu încredere. Ambreiajul e acționat, a raportat Kovalev prin interfon. Rezervorul reacționează la manete. Îl accelerez la maximum. Motorul a uruit. Tancul a accelerat. Noroiul zbura de sub șine în smocuri. Dar tancul nu a derapat. A înaintat, rapid, puternic. Suhorukov se aplecă din turelă și privi șinele. Colțurile se afundau în noroi, se îngropau, ieșeau la suprafață și apoi se scufundau din nou. Fiecare colț crea o mică rezistență, dar împreună cele 180 de colțuri creau o priză puternică. 30 de kilometri pe oră, a raportat Kovalev. Pe această porțiune de drum de obicei nu poți merge mai repede de 15. Încearcă o viraj brusc, a spus Suhorukov. Kovalev a tras de manetă. Tancul a virat brusc spre stânga. Șenilele au săpat noroiul, dar au rezistat. Tancul nu a derapat și nici nu a derapat. O viraj precis, controlat. Controlul este excelent, a raportat Kovalev. Vocea lui părea surprinsă, chiar veselă. Tovarășe sergent major, funcționează. Tancul se comportă ca și cum ar fi pe un drum uscat. Suhorukov a simțit o ușurare și o bucurie deplină. Funcționa. O soluție simplă, bucăți de oțel sudate pe șine și tancul a primit o nouă viață. Încearcă să accelerezi de pe loc, a spus el. Kovalev a oprit tancul. O pauză. Apoi a accelerat brusc la maxim. Tancul a țâșnit înainte. Șenilele s-au învârtit, colțurile s-au înfipt în pământ, iar tancul a sărit înainte, prinzând viteză. Noroiul a zburat în toate direcțiile, dar tancul s-a mișcat lin, rapid, fără a aluneca. 35 de kilometri pe oră, a raportat Kovalev. 40, 42. 42 de kilometri pe oră pe un câmp noroios. Aceasta era viteza T-34 pe un drum uscat și neasfaltat. Gromov, stând lângă Suhorukov în turn, spuse încet: Ivan Petrovici, ai reușit, chiar funcționează. Au testat tancul încă 40 de minute. Au parcurs toate secțiunile dificile ale terenului, viraje strânse, frânări bruște, accelerații, mers înapoi. Tancul s-a comportat cu încredere în toate modurile. Singura problemă era că, treptat, colțurile se înfundau cu noroi. Dar acest lucru nu era critic. Pământul se lipea, dar colțurile se agățau în continuare de sol. Și când se deplasa pe o suprafață mai dură, noroiul era dat jos. Când s-au întors la compania de reparații, oamenii se adunaseră deja acolo. Mecanici, echipaje de tancuri din unitățile vecine. Toată lumea a văzut tancul numărul 207 străbătând câmpul noroios cu o viteză nemai văzută în mod normal acolo. Comandantul companiei de reparații, căpitanul Semionov, s-a apropiat de Suhorukov. Sergent major, ce ați făcut cu tancul? Suhorukov i-a arătat omizile. Am sudat colțurile pe șine, tovarășe căpitan, pentru a crește tracțiunea. Semionov s-a așezat și a examinat șinele. Munca unui amator, spuse el sever. Ai modificat designul tancului fără permisiune. Exact, a recunoscut Suhorukov, dar funcționează. Tancul a încetat să mai alunece. Am văzut, dădu din cap Semionov. Jumătate din companie a văzut-o. Dar asta nu vă dă dreptul să schimbați designul vehiculului de luptă după propria dumneavoastră discreție. A făcut o pauză, apoi a adăugat. Rezultatul este impresionant, totuși. Trebuie să raportez asta comandantului batalionului. Poate că va dori să-l vadă cu ochii lui. Semionov s-a dus la telefonul de teren. Suhorukov a rămas în picioare lângă tank.
Echipajele tancurilor s-au apropiat de el, întrebându-l cum funcționează și dacă vehiculele lor pot fi modificate în același mod. Cât durează reconstruirea unui tank? A întrebat locotenentul Voronov, comandant de tancuri din a 3-a companie. Dacă 6 dintre noi lucrăm toată noaptea, vom fi acolo până dimineața, a răspuns Suhorukov. Reproiectați-mi tancul, a cerut Voronov. Mâine intrăm în luptă. Dacă aceste colțuri ne oferă un avantaj în ceea ce privește viteza și manevrabilitatea, m-ar putea salva pe mine și pe echipajul meu. Am nevoie de permisiunea comenzii, a spus Suhorukov. Atunci mă voi duce la comandantul batalionului, spuse Voronov hotărât. Îl voi întreba eu însumi. O oră mai târziu a sosit comandantul batalionului de tancuri, locotenent colonelul Krylov. Înalt, slab, cu mustață, în vârstă de 41 de ani. Luptase în războiul finlandez, apoi pe tot parcursul Marelui Război Patriotic, un comandant experimentat și dur. Suhorukov i-a raportat descoperirea sa, i-a arătat șinele și i-a explicat principiul. Krylov ascultă în tăcere, încruntându-se. Arată-mi în acțiune, spuse el scurt. Kovalev a pornit din nou tancul. Au condus spre același câmp. Krylov stătea în turelă, observând. Tancul a demonstrat din nou o manevrabilitate și o viteză excelente în noroi. Când s-au întors, Krylov a întrebat: cât material este necesar pentru un rezervor? Cam 4 metri de cornier de oțel de 40 pe 40 de milimetri, tovarășe locotenent colonel. Asta înseamnă cam 10 ruble la prețurile de dinainte de război. Cât durează să o refac? 6 oameni, lucrând toată noaptea, vor reface un tank. Krylov s-a gândit la asta. Am 32 de tancuri T-34 în batalionul meu. Dacă compania dumneavoastră lucrează în fiecare noapte, cât timp va dura să reconstruiască totul? Suhorukov calculă repede în minte. În compania mea sunt 23 de oameni. Ne putem împărți în 3 grupuri de câte 6 și putem lucra la 3 tancuri odată. În plus, restul vor face reparații regulate în timpul zilei. Asta înseamnă 3 tancuri pe noapte. 32 de tancuri, 11 nopți. Dar dacă unele tancuri sunt avariate și necesită reparații, programul va fi amânat. 11 nopți e prea mult, clătină Krylov din cap. E plănuită o ofensivă majoră peste 4 zile. Trebuie să reconstruiesc cel puțin jumătate din tancuri până atunci. Este nerealist, tovarășe locotenent colonel, a început Suhorukov, dar Krylov l-a întrerupt. Găsiți o modalitate. Aduceți oameni din alte unități. Puneți linia de asamblare în funcțiune. Avem 4 zile la dispoziție. Reconstruiți cât mai multe tancuri puteți. S-a întors către Semionov. Capitane, repartizează-i sergentului major Suhorukov toți oamenii și materialele pe care le solicită. Aceasta este o prioritate. Da, tovarășe locotenent colonel. Krylov s-a uitat la Suhorukov. Domnule sergent major, dacă invenția dumneavoastră se dovedește la fel de eficientă în luptă pe cât arată impresionant în teste, vă voi recomanda pentru o decorație. Dar dacă aceste colțuri fac ca tancurile să se defecteze sau să piardă viteza, veți fi tras la răspundere. Ați înțeles? Am înțeles, tovarășe locotenent colonel. Atunci să ne apucăm de treabă. Pe 17 iulie, la ora 2 după amiaza, Suhorukov a adunat toți mecanicii din compania sa. 23 de bărbați stăteau în fața lui în atelierul de reparații. El le-a explicat sarcina. Reconstruirea cât mai multor tancuri, posibil în 4 zile. Trebuie să lucrăm mai repede, a spus Suhorukov. Hai să instalăm o bandă transportoare adevărată. Vom împărți lucrarea în etape. Tăierea colțurilor, curățarea, demontarea șinelor, sudarea, reinstalarea șinelor. Fiecare grup se ocupă doar de propria scenă.
exact ca într-o fabrică. Gromov a întrebat. Dar materialele? Avem nevoie de sute de metri de corniere de oțel. Capitanul Semenov a trimis deja o cerere la depozit, a răspuns Suhorukov. Unghiul ar trebui să sosească până în seara asta. Între timp, pregătim unelte, polizoare și mașini de sudură. Verificăm dacă totul funcționează. A împărțit compania în grupuri specializate. 4 bărbați au tăiat și curățat colțurile, 6 bărbați au îndepărtat și instalat șine, 8 bărbați au sudat. Ceilalți 5 au continuat reparațiile de rutină ale tancurilor avariate. Până seara, 200 de metri de cornier de oțel fuseseră livrați din depozit. Aceasta era suficientă pentru aproximativ 16 tancuri. Suhorukov a solicitat încă 300 de metri. De unde o să obținem atâta unghi? A întrebat ofițerul de aprovizionare, sergentul Makarov. Nu mai avem în stoc. La 3 kilometri de aici este o cazarmă distrusă, își amintea Gromov. A fost bombardată în iunie. A folosit oțel cornier în construcție. Putea fi demontată și reutilizată. Luați camionul și oamenii, a ordonat Suhorukov. Aduceți înapoi tot ce găsiți. Până la căderea nopții, Gromov s-a întors cu un camion încărcat cu metal, corniere de oțel, grinzi, tablă. Destul pentru 20 de tancuri, a raportat el. Lucrările au început la ora 8 seara pe 17 iulie. 4 tancuri au fost convertite în prima noapte. Acest lucru a fost mai mult decât era planificat. Sistemul de benzi transportoare a funcționat eficient. Până în dimineața zilei de 18 iulie, 4 avioane T-34 erau în stare de funcționare cu șenilele convertite. Comandanții acestor tancuri au testat vehiculele pe același teren noroios. Rezultatele au fost identice. Tracțiune excelentă, viteză mare și manevrabilitate precisă. Vestea descoperirii lui Suhorukov a început să se răspândească în toate unitățile. Comandanții altor batalioane au vizitat compania de reparații, au examinat tancurile convertite și au pus întrebări. În seara zilei de 18 iulie, capitanul Semionov s-a apropiat de Suhorukov. Ivan Petrovici, comandantul regimentului, vrea să vă vadă. Suhorukov s-a îndreptat spre sediul regimentului. Comandantul regimentului, colonelul Davidov, stătea la masă și studia hărțile. Tovarășul sergent superior Suhorukov a sosit conform ordinului dumneavoastră, a raportat Suhorukov. Davidov și-a ridicat capul. Avea în jur de 50 de ani. Fața îi era brăzdată de vreme și oboseală. Am auzit de invenția dumneavoastră, a spus el. Locotenent colonelul Krylov mi-a raportat-o. Arată-mi. Suhorukov a scos din buzunar o mică bucată de unghi de oțel pregătită special pentru demonstrație. Acest unghi este sudat la fiecare șină, tovarășe colonel, la un unghi de 45 de grade. Când tancul se mișcă pe teren ud, unghiurile se fixează în pământ, creând tracțiune. Tancul nu mai alunecă și se poate deplasa cu viteză maximă. Davidov a luat cornerul și l-a întors în mâini. Simplu, a spus el. Uneori, cele mai eficiente soluții sunt simple. Câte tancuri ați convertit deja? 5, tovarășe colonel. Lucrăm de 2 zile. Am nevoie de mai mult. Davidov se ridică și se apropie de hartă. Pe 21 iulie, regimentul nostru va lansa o ofensivă aici, lângă râul Psel. Informațiile raportează că terenul a devenit noroios după ploaia de ieri. Germanii s-au fortificat pe terenurile înalte, au poziții bune. Trebuie să le străpungem apărarea cu un atac rapid. Dacă tancurile noastre se împotmolesc în noroi la apropiere, vom suferi pierderi mari. S-a întors către Suhorukov. Câte tancuri poți converti în 3 zile? Dacă lucrăm fără oprire, în 3 ture, vor fi vreo 20 de tancuri, tovarășe colonel. Nu e de ajuns. Sunt 107 tancuri în regiment. Am nevoie de cel puțin jumătate.
Tovarășe colonel, sunt 23 de oameni în compania mea. Este fizic imposibil. Vă voi da oameni, l-a întrerupt Davidov, de la companiile de reparații ale altor batalioane, mecanici, sudori. Voi furniza echipament suplimentar. Organizați munca astfel încât să puteți reconstrui 10 tancuri pe zi. E foarte greu, tovarășe colonel. Războiul e greu, sergent major. Dar putem face față. Găsește o cale. Suhorukov și-a dat seama că era inutil să obiecteze. Da, tovarășe colonel, vom face tot ce putem. Cred în tine, a spus Davidov. Locotenent colonelul Krylov spune că ești cel mai bun mecanic din corp. Dovedește-o. În aceeași noapte, încă 32 de oameni din alte unități au sosit pentru a se alătura companiei de reparații a lui Suhorukov. Erau prezenți și mecanici, sudori și mecanici, de asemenea au adus mașini de sudură suplimentare, polizoare unghiulare și unelte. Suhorukov a organizat munța ca pe o fabrică. El a creat 5 benzi transportoare paralele. Fiecare bandă transportoare procesa simultan 2 rezervoare. Oamenii lucrau în 3 ture de câte 8 ore. Prima tură era de la 8 la 16, a doua era de la 16 la miezul nopții, a treia era de la miezul nopții la 8. Însuși Suhorukov abia dacă dormea. Se muta de la o bandă transportoare la alta, verificând calitatea sudurii, ajutând la rezolvarea problemelor și încurajând muncitorii obosiți. În noaptea dintre 18 și 19 iulie, 9 tancuri au fost convertite. În ziua de 19 iulie mai sunt 11. În noaptea dintre 19 și 20, 10. Pe 20 iulie, 12. În doar 3 zile, 42 de tancuri. Bărbații lucrau la limită. Mâinile le tremurau de oboseală. Ochii le erau roșii din cauza lipsei de somn și a scânteilor de sudură. Dar nimeni nu se plângea. Toată lumea înțelegea că viața echipajelor tancurilor depindea de munca lor. Caporalul Zaitsev și-a ars mâna în timp ce suda și a continuat să lucreze cu palma bandajată. Soldatul Petrov a leșinat de oboseală. S-a trezit 10 minute mai târziu, a băut niște apă și s-a întors la muncă. Gromov nu a dormit 2 zile la rând, coordonând munca tuturor celor 5 benzi transportoare. Până în seara zilei de 20 iulie, regimentul avea 47 de tancuri cu șenile modificate. Aceasta reprezenta aproape jumătate din totalul vehiculelor sale. Pe 21 iulie, la ora 4 dimineața, a început ofensiva. Suhorukov nu a participat la luptă, a rămas cu compania de reparații, dar cunoștea planul operațiunii. Regimentul urma să traverseze râul Psel, să cucerească un cap de pod pe malul opus, să străpungă apărarea germană și să ajungă în satul Prelesnoie. Terenul era dificil. După ploile din 19 iulie, lunga râului se transformase într-o mlaștină. Serviciile de informație au raportat că solul era lipicios, ceea ce îngreuna deplasarea. Germanii știau asta. Se fortificaseră pe un deal la 1 milă de râu. Au desfășurat tunuri antitank, și-au adunat infanteria și au amplasat câmpuri minate la căile de acces. Planul lor era simplu. Tancurile sovietice urmau să traverseze râul, să se blocheze în noroiul lungii inundabile și să devină ținte fixe. Artileria germană urma să le doboare de la distanță. Acest plan ar fi funcționat, dar germanii nu știau despre colțurile lui Suhorukov. La ora 4:30 dimineața, primul val de tancuri sovietice, 18 vehicule, toate cu șenile modificate, a traversat râul Psel. Apa ajungea până la jumătatea corpului navei. Tancurile au ieșit pe malul opus și au ieșit în câmpia inundabilă. Noroi, argilă vâscoasă grea amestecată cu apă. Tancurile obișnuite ar fi rămas blocate aici, dar tancurile cu colțuri au înaintat. Viteză 30 de km pe oră, 35, 40.
Observatorii germani nu-și puteau crede ochilor. Serviciile lor de informații raportau că tancurile sovietice nu se puteau deplasa cu o viteză de peste 20 de km pe oră pe un astfel de teren. Dar iată-i, alergând cu 40 de km pe oră, aruncând fântâni de noroi. Artileria germană a deschis focul, dar echipajele au țintit pe baza vitezei estimate a tancurilor sovietice. Obuzele au aterizat acolo unde ar fi trebuit să fie tancurile în 10 secunde, parcurgând 20 de km pe oră. Dar tancurile se mișcau de 2 ori mai repede. Obuzele au explodat în spatele lor. Artileriștii au încercat să-și ajusteze focul, dar tancurile sovietice ajunseseră deja la câmpul minat și trecuseră prin el. Câteva fuseseră aruncate în aer, dar majoritatea au reușit să-l izbucnească. La ora 4:53 dimineața, primele tancuri sovietice au ajuns la pozițiile germane. În loc să întâlnească vehicule care se tărau încet și erau împotmolite în noroi, infanteria germană s-a confruntat cu un atac rapid și ușor de manevrat. După primul val a venit al doilea, 29 de tancuri, tot cu șenile modificate. Până la ora 6 dimineața, trupele sovietice străpunseseră prima linie de apărare. Germanii au început să se retragă. Până la ora 9 dimineața, satul Prelesnoe fusese cucerit. Pierderile de tancuri sovietice s-au ridicat la 13 vehicule. Era mult, dar fără apărarea lui Suhorukov, pierderile ar fi fost de 3 până la 4 ori mai mari. Comandamentul a înțeles acest lucru. În seara zilei de 21 iulie, tancurile avariate au fost aduse de pe câmpul de luptă la compania de reparații. Suhorukov le-a inspectat pe fiecare în parte și a vorbit cu echipajele. Locotenentul Voronov, al cărui tank Suhorukov a fost printre primii modificați, a supraviețuit. Vehiculul său a fost lovit în lateral, dar echipajul a reușit să scape. Am alergat prin câmpia inundabilă cu toată viteza, a spus Voronov, fumând. Nermii au tras, dar nu ne-au putut atinge. Ne mișcam prea repede. În mod normal, ne-am târât ca broaștele țestoase în noroiul acela, dar aici eram ca și cum am fi fost pe asfalt. Colțurile dumneavoastră ne-au salvat viața, tovarășe sergent major. Caporalul Kovalev, șoferul mecanic al tancului numărul 207, s-a întors și el viu. Vehiculul a reacționat perfect, a raportat el. Niciun derapaj. Noroiul zbura în cocoloașe, dar rezervorul se mișca lin. Colțurile stăteau strâns. Comandantul tancului numărul 318, locotenentul junior Kravtsov, a spus: Am depășit un Tiger german care era blocat în noroi. Vă puteți imagina? Un T-34 a depășit un Tiger. Probabil că germanii au crezut că avem niște tancuri noi, dar acestea sunt doar colțurile dumneavoastră, tovarășe sergent major. Până la sfârșitul zilei, Suhorukov a numărat rezultatele. Dintre cele 47 de tancuri cu șenile modificate, 9 fuseseră distruse. 4 echipaje au fost ucise, restul au supraviețuit. Dintre cele 60 de tancuri fără șenile modificate, 22 au fost demolate sau blocate. 14 echipaje au fost ucise. Statisticile erau clare. Tancurile cu colțuri aveau de 2 ori și jumătate mai multe șanse de a supraviețui luptelor pe teren umed. Pe 22 iulie, colonelul Davidov a venit să-l vadă pe Suhorukov. Domnule sergent major, invenția dumneavoastră și-a dovedit utilitatea în luptă, a spus el. Comandanții raportează o capacitate excelentă de acțiune și manevrabilitate în cross-country. Pierderile înregistrate în rândul tancurilor cu șenile modificate sunt semnificativ mai mici decât în rândul celor convenționale. Mă bucur să servesc, tovarășe colonel. Am trimis un raport la sediul corpului de armată, a continuat Davidov. Recomand extinderea metodei dumneavoastră la toate unitățile de tancuri ale corpului de armată. Acest lucru ar putea schimba tactica noastră pe această secțiune a frontului.
Pe 23 iulie, o comisie de la sediul Corpului 5 tancuri gardă a sosit la compania de reparații. 3 ofițeri, inclusiv inginerul colonel Vorobiov, inginerul șef al corpului, au inspectat tancurile convertite și au pus o multitudine de întrebări despre rezistența sudurilor, greutatea structurilor suplimentare și impactul acestora asupra vitezei și manevrabilității. Suhorukov a răspuns în detaliu, a arătat calcule și a demonstrat sudurile. Inginerul colonel Vorobiev era sceptic. Aceasta este o modificare a designului standard, a spus el. Rezervorul a fost proiectat și testat în fabrică. Proiectanții au calculat fiecare detaliu și pur și simplu sudez bucăți de metal împreună, fără calcule inginerești sau teste de rezistență. Tovarășe inginer colonel, am lucrat la Ural Vagon Zavod timp de 12 ani, a răspuns calm Suhorukov. Am construit singur aceste tancuri. Cunosc designul lor. Colțurile sunt sudate prin puncte pe șine. Nu afectează rezistența șinelor. Greutatea este neglijabilă, 36 de kilograme pe tank, mai puțin de 1% din greutatea totală. Nu există niciun impact asupra vitezei sau manevrabilității. Dimpotrivă, tancul a devenit mai rapid și mai ușor de manevrat pe teren ud. Dar acest lucru nu corespunde cu documentația fabricii, a insistat Vorobiev. Apoi, unul dintre ofițerii însoțitori, locotenent colonelul Lebedev de la Departamentul Operațional al sediului Corpului de Armată, a intervenit. Tovarășe inginer colonel, având în vedere expertiza dumneavoastră, suntem în război. Documentația fabricii e bună și bună, dar noi luptăm împotriva germanilor, nu cu documentația. Sergentul superior Suhorukov a găsit o soluție simplă și eficientă la o problemă care ne-a costat sute de vieți. Statisticile de luptă din 21 iulie confirmă acest lucru. Nu este suficient? Vorobiev se încruntă, dar rămase tăcut. Comisia a stat 2 zile. Au efectuat propriile teste ale tancurilor cu șenile modificate. Au măsurat viteza, manevrabilitatea și sarcina motorului. De asemenea, au verificat rezistența sudurilor. Pe 25 iulie, comisia a emis o concluzie. Metoda sergentului superior Suhorukov este recunoscută ca fiind eficientă și este recomandată pentru diseminare către toate unitățile de tancuri ale Corpului 5 tancuri de gardă. Inginerul colonel Vorobiev a semnat raportul, deși cu reticență. La final a adăugat o notă. Se recomandă efectuarea unor teste suplimentare pe termen lung de uzură a șinelor. Dar războiul nu a așteptat încercări pe termen lung. Pe 26 iulie a început conversia în masă a tancurilor folosind metoda lui Suhorukov. Companiile de reparații din toate batalioanele corpului au fost implicate în lucrări. Suhorukov a călătorit de la o companie la alta, antrenând mecanicii, demonstrând tehnicile corecte de sudare și monitorizând calitatea. 193 de tancuri au fost convertite într-o singură săptămână. Metoda a început să se răspândească. Comandanții corpurilor de armată vecine au auzit despre descoperirea lui Suhorukov. Au venit să o vadă și și-au trimis mecanicii la antrenament. Până la mijlocul lunii august 1943, 7 corpuri de tancuri foloseau deja colțurile de pe șinele avioanelor lor T-34. Germanii au observat schimbarea. Serviciile lor de informații au raportat că tancurile sovietice se mișcau semnificativ mai repede pe terenul umed. Comandanții germani și-au ajustat tactica, dar avantajul era deja în mâinile trupelor sovietice. Pe 3 august a plouat torențial toată ziua. Până seara, câmpul de luptă devenise o mlaștină completă. Comandamentul german a planificat un contraatac pentru dimineața următoare, bazându-se pe faptul că tancurile sovietice nu se vor putea mișca eficient în noroi. Dar pe 4 august, la ora 5 dimineața, unitățile de tancuri sovietice, echipate cu șenile montate în colțuri, au atacat primele.
112 tancuri s-au rostogolit pe câmpul noroios cu o viteză pe care germanii o considerau imposibilă. Contraatacul german a fost dejucat. Trupele sovietice au avansat 8 kilometri. Pierderile de tancuri sovietice s-au ridicat la 18 vehicule. Comandamentul estimează că, fără tancurile lui Suhorukov, pierderile ar fi fost de cel puțin 60. Aceasta a însemnat că metoda lui Suhorukov a salvat viețile a aproximativ 170 de echipaje de tancuri în acea zi. Și chiar în august 1943, conform estimărilor sediului Corpului de Armată, viețile a 340 de echipaje de tancuri au fost salvate datorită colțurilor de pe șine. Exact atât cât presupunea Suhorukov la început. Pe 7 august, comandantul Corpului de Armată, generalul major Kravchenko, a venit să-l vadă pe Suhorukov. Era înalt, cu umeri lați și fusese decorat cu crucea Sfântului Gheorghe încă din primul război mondial. Serge Major Suhorukov, a spus generalul, descoperirea dumneavoastră a fost de un enorm beneficiu pentru corp. Ați salvat sute de vieți. În numele comandamentului corpului vă exprim recunoștința. El a întins mâna. Suhorukov i-a strâns-o. Mai mult, a continuat generalul, ați fost nominalizat pentru Ordinul Steaua Roșie. Ceremonia de premiere va avea loc peste o săptămână. Servesc Uniunea Sovietică, tovarășe general major, a răspuns Suhorukov. Generalul l-a privit cu atenție. Am o propunere pentru tine, sergent major. Nu doar acest corp are nevoie de tine. Experiența și cunoștințele tale sunt necesare întregii armate. Vreau să te trimit la Moscova, la direcția principală de tancuri. Acolo poți lucra la îmbunătățirea designului tancurilor, poți instrui alți mecanici și poți împărtăși experiența ta. Suhorukov a tăcut. Tovarășe general major, vă sunt recunoscător pentru încrederea dumneavoastră, dar vreau să rămân aici, alături de poporul meu. Războiul nu s-a terminat încă. Tancurile se vor strica, vor avea nevoie de reparații. Sunt necesar aici. Generalul dădu din cap. Înțeleg. Ei bine, atunci stai. Dar ține minte, ceea ce ai făcut nu a fost doar repararea tancurilor. A fost o contribuție la victorie. Pe 14 august a avut loc ceremonia de premiere. Suhorukov a fost chemat la sediul Corpului de Armată. Generalul major Kravchenko i-a pus personal Ordinul Steaua Roșie pe piept. Pentru ingeniozitate inginerească, pentru salvarea vieților camarazilor, pentru contribuția remarcabilă la îmbunătățirea eficacității de luptă a forțelor de tancuri, a citit generalul ordinul. Împreună cu Suhorukov, Gromov a fost decorat cu medalia pentru merit militar. Alți 6 mecanici din compania sa au primit distincții din partea comandamentului lor. După ceremonia de premiere, inginerul colonel Vorobiev s-a apropiat de Suhorukov. Domnule sergent major, trebuie să recunosc că m-am înșelat, a spus el. La început am crezut că metoda dumneavoastră este de amatori, dar cifrele nu mint. Agenții dumneavoastră funcționează. Funcționează mai bine decât mă așteptam. Și-a întins mâna. Scuze pentru scepticism. S-a dovedit că ai avut dreptate. Suhorukov i-a strâns mâna. În regulă, tovarășe inginer colonel. Scepticismul sănătos e util. Te obligă să testezi și să dovedești. Până la sfârșitul lunii august, metoda lui Suhorukov a fost inclusă oficial în regulamentul de luptă al forțelor de tancuri ale Armatei Roșii ca o modificare recomandată pentru operațiunile în terenuri cu capacitate portantă redusă a solului. Au fost elaborate instrucțiuni oficiale pentru instalarea șuruburilor Suhorukov, așa cum au devenit acestea cunoscute în documente. Instrucțiunile au fost distribuite tuturor unităților de tancuri de-a lungul frontului.
Până în septembrie 1943, peste 2000 de tancuri T-34 erau echipate cu cleme de protecție. Și germanii au început să implementeze soluții similare la tancurile lor, însă trupele sovietice au obținut primele avantaje, iar acest avantaj a jucat un rol semnificativ în bătăliile din toamna anului 1943. Suhorukov a continuat să lucreze în compania de întreținere. A lucrat, a reparat tancuri și a instruit tineri mecanici. Ofițeri din alte unități îl vizitau ocazional, cerându-i sfaturi și oferindu-i consultanță în probleme tehnice. Nu căuta gloria. Ceea ce conta pentru el era altceva. Să vadă tancurile întorcându-se nevătămate din luptă, să vadă echipajele de tancuri în viață, să știe că munca lui a salvat viața cuiva. În fiecare seară scotea din buzunar fotografia soției și a fiicei sale. Se uita la ea, se gândea la casă. La cum într-o zi acest război se va termina și se va întoarce la Nijni Tagil, la Maria și Katia. În timp ce războiul continua, el făcea ceea ce știa cel mai bine. Repara tancuri și căuta modalități de a le îmbunătăți. Pentru Suhorukov, războiul s-a încheiat în mai 1945 la Berlin. Compania sa de reparație a călătorit de la Kursk până în capitala celui de-al treilea Reich. 2000 de kilometri, sute de tancuri reparate, mii de vieți salvate. În timpul războiului, Suhorukov a mai primit 2 ordine ale Stelei Roșii, Ordinul Războiului Patriotic clasa a doua și Medalia pentru cucerirea Berlinului. A fost promovat la sergent major, apoi la locotenent junior. I s-a oferit funcția de comandant al unei companii de reparații cu gradul de locotenent, dar a refuzat. Voia să lucreze manual, nu doar la comandă. Pe 9 mai 1945, când a fost declarată victoria, Suhorukov stătea în fața atelierului său de reparații din Berlin. În jurul lui, oamenii strigau, trăgeau focuri de armă în aer și se îmbrățișau. Stătea liniștit, fumând și gândindu-se la toți cei care nu trăiseră să vadă acea zi. La locotenentul Morozov, ars de viu într-un tank, la locotenentul junior Sokolov, sfâșiat de un obuz, la sute de alții ale căror nume le-a notat în caietul său. A păstrat caietul pe tot parcursul războiului. Până în mai 1945, acesta conținea 417 nume. În iulie 1945, Suhorukov a fost demobilizat. S-a întors la Nijni Tagil. Fiica sa, Katia, crescuse și era acum o femeie de 14 ani. Soția sa, Maria, îmbătrânise și încărunțise, dar l-a întâmpinat cu lacrimi de bucurie. Suhorukov s-a întors la muncă la Ural Vagon Zavod. A fost numit mecanic șef al atelierului de asamblare, același unde lucrase înainte de război. Fabrica trecea acum la producția civilă, dar tancurile au continuat să fie produse, atât pentru armată cât și pentru aliați. În acea perioadă, sistemul de tracțiune cu șasiuri al lui Suhorukov nu mai era un secret. Acesta era folosit nu doar de armata sovietică, ci și de forțele de tancuri ale aliaților, polonezi, cehi și români. După război, metoda a fost inclusă în documentația oficială de proiectare a tancului T-34 ca o modificare opțională pentru operarea în condiții de sol cu nivel scăzut. În 1947, Suhorukov a fost invitat la Moscova la Academia Forțelor Blindate. Acolo a ținut o serie de prelegeri cadeților, viitori ofițeri de tancuri. Le-a împărtășit experiențele sale, cum simpla observare poate duce la descoperiri importante și importanța de a asculta oamenii care lucrează cu echipamente în fiecare zi. Una dintre frazele sale a devenit faimoasă printre tanchiști. Un designer desenează un tank pe hârtie. Un mecanic cunoaște un tank cu mâinile. Uneori, mâinile lui știu mai multe decât hârtia. În 1952, Suhorukov a primit titlul de inovator emerit al RSFSR. Până atunci, metoda sa era folosită nu numai pe tancuri, ci și pe tractoare, excavatoare și alte vehicule peșenile care operau în condiții dificile.
În 1958 a fost publicată cartea Istoria construcției tancurilor sovietice. Aceasta conținea un întreg capitol dedicat modificărilor pe teren ale tancurilor în timpul războiului. Metoda lui Suhorukov a ocupat un loc central în acest capitol. Autorul cărții, istoric și fost comandant de tancuri, colonelul Radzievski, a scris: căștile cu șuruburi ale sergentului major Suhorukov sunt un exemplu al modului în care ingeniozitatea soldatească poate compensa deficiențele soluțiilor inginerești. Tancul T-34 era o mașinărie remarcabilă, dar avea slăbiciunile sale. Capacitatea de a traversa terenul pe teren umed era una dintre ele. Suhorukov a găsit o soluție simplă, ieftină și eficientă. Estimăm că metoda sa a salvat viețile a cel puțin 500 de tanchiști în vara și toamna anului 1943, numai în corpul al 5-lea gardă de tancuri. Dacă metoda este extinsă la alte unități, numărul total de vieți salvate ar putea ajunge la 2 până la 3000. Suhorukov a citit această carte și a chicotit. 2 sau 3000 de vieți, un număr mare. Dar pentru el fiecare viață nu era un număr, ci o persoană anume. Locotenentul Voronov, care a supraviețuit datorită unor șine modificate, caporalul Kovalev, care s-a întors acasă la familia sa, sute de alții. În 1963, la cea de-a 20-a aniversare a bătăliei de la Kursk, Suhorukov a fost invitat la un eveniment festiv la Kursk. Veterani ai bătăliei, comandanți și istorici s-au adunat acolo. Generalul de armată Rodmistrov, care comanda armata de tancuri în timpul războiului, l-a abordat pe Suhorukov. Ivan Petrovici, îmi amintesc de colțurile tale. Ne-au fost de un ajutor imens în 43. O soluție simplă, dar efectul a fost enorm. Asta înseamnă să gândești singur, nu doar să urmezi instrucțiuni. Diverse persoane au vorbit la eveniment, au descris cursul bătăliei, eroismul soldaților, tacticile și strategia. Suhorukov a fost de asemenea rugat să vorbească. A urcat pe podium. Sala s-a lăsat tăcerea. Veterani stăteau în fața lui, bătrâni cu medalii pe piept. Mulți luptaseră în război, mulți își pierduseră camarazi. Tovarăși, a început Suhorukov. Mi se spune că am inventat ceva important, că am salvat vieți, dar adevărul este că doar mi-am făcut meseria. Am fost mecanic. Treaba mea este să repar tancuri. Și când vezi tancuri distruse nu de obuzele inamice, ci de noroi, de șenilele care alunecă, începi să te gândești cum să repari asta. A făcut o pauză. Nu sunt un erou. Eroii sunt cei care au intrat în atac sub foc, cei care au ars tancuri, cei care au acoperit ambrazurile cu corpurile lor. Sunt doar un mecanic care a observat o problemă și a găsit o soluție. Oricine în locul meu ar fi făcut la fel. Cineva din sală a strigat. Dar nu tuturor le-a venit în minte asta. Suhorukov a zâmbit. Poate, dar cred că în război fiecare face ce poate. Cisterna luptă, mecanicul repară, bucătarul hrănește, fiecare își aduce contribuția. Ale mele sunt colțurile de pe șine, o mică îmbunătățire, dar dacă salvează măcar o viață, atunci am făcut ce trebuia să fac. Sala a aplaudat. După eveniment, un bărbat în vârstă cu un baston s-a apropiat de Suhorukov. Ivan Petrovici, nu mă mai ții minte, sunt Voronov, locotenentul Voronov, comandant de tank din compania a 3-a. Ai fost unul dintre primii care mi-au reconstruit tancul în iulie 43. Suhorukov se uită mai atent. Voronov îmbătrânise, dar trăsăturile lui erau recognoscibile. Bineînțeles că mi-amintesc, a spus el. Ai cerut să-ți reproiectezi tancul pentru că urma să intri în luptă a doua zi. Da, a dat din cap Voronov. Și colțișoarele tale mi-au salvat viața. Tancul meu a reușit să treacă prin noroiul unde alții au rămas blocați. Am supraviețuit. Am ajuns la Berlin.
m-am întors acasă. Am 3 copii și 5 nepoți. Toate acestea ți se datorează ție. Suhorukov i-a strâns mâna ferm. Mă bucur că ești în viață, tovarășe Voronov. Toată viața am vrut să te găsesc și să-ți mulțumesc, a spus Voronov încet. Nu doar ai reparat tancuri, ne-ai redat șansa de a supraviețui. Suhorukov a avut multe astfel de întâlniri. De-a lungul vieții sale, foști echipaje de tancuri au venit la el, i-au mulțumit și i-au povestit despre război. A murit în 1981 la vârsta de 70 de ani. Este înmormântat în Nijni Tagil, în cimitirul orașului. Piatra sa funerară spune: Ivan Petrovici Suhorukov, participant la Marele Război Patriotic, inovator onorat al RSFSR, a salvat sute de vieți. După moartea sa, o mică expoziție dedicată lui Suhorukov a fost deschisă la Muzeul de Istorie a Tancurilor din Nijni Tagil. Aceasta prezintă o șină de tank T-34 cu un cornier din oțel sudat. În apropiere se află fotografii cu Suhorukov, premiile sale și copii ale documentelor sale. Ghizii turistici le spun vizitatorilor: acest om nu a fost designer, nu a fost general, nu a fost un erou în sensul clasic, dar a adus o contribuție la victorie care este greu de supraestimat. A arătat că uneori cele mai importante descoperiri nu se fac în birouri de proiectare, ci în ateliere de teren. Nu pe hârtie, ci cu mâinile, nu prin teorie, ci prin practică. Metoda lui Suhorukov este folosită și astăzi. Vehiculele moderne pe șenile, tancuri, vehicule de luptă pentru infanterie și vehicule de geniu, sunt adesea echipate cu știfturi pentru a funcționa pe teren moale. Principiul rămâne același. Elementele de oțel sudate sau atașate la legăturile șenilei cresc tracțiunea. În academiile militare, cadeților li se spune povestea lui Suhorukov ca exemplu de ingeniozitate inginerească și o abordare practică a rezolvării problemelor de luptă. Există o tradiție neoficială printre mecanicii din corpul de tancuri. Când un tânăr mecanic remediază independent o defecțiune gravă sau găsește pentru prima dată o soluție neconvențională la o problemă, seniorii săi îi spun bun în stilul Suhorukov. Asta înseamnă simplu, eficient, inteligent. Povestea lui Ivan Suhorukov este o poveste despre cum războaiele nu se câștigă doar pe câmpul de luptă. Se câștigă în atelierele de reparații, unde mecanicii obosiți lucrează toată noaptea pentru a readuce tancurile în funcțiune. Se câștigă într-un moment de revelație, când un om obișnuit găsește o soluție simplă la o problemă complexă. Aceasta este o poveste despre cum ingineria poate fi o armă nu mai puțin puternică decât un tun sau o mitralieră. Aceasta este o poveste despre cum atenția, observația și dorința de a gândi singur pot salva sute de vieți. Și aceasta este o poveste despre cum adevăratul eroism nu arată întotdeauna ca o ispravă sub presiune. Uneori este o noapte petrecută la un aparat de sudură, alteori este o mică bucată de oțel sudată pe o șină. Uneori este pur și simplu dorința de a-ți face treaba mai bine, de a te asigura că camarazii tăi se întorc vii. Suhorukov nu s-a considerat niciodată un erou. Pentru el era doar o slujbă. Dar datorită acelei slujbe, 340 de echipaje de tancuri s-au întors acasă la familiile lor. 340 de oameni au văzut victoria. 340 de vieți au continuat. Și aceasta este o adevărată victorie.